Un copil de 3 ani din Brașov și-a pierdut viața. A fost confirmat cu gripă și avea în plus o infecție cu o bacterie, potrivit medicilor. În capitală, un tânăr a ajuns după gratii după ce împreună cu un amic și-a înscenat răpirea. A sperat că mama sa o să plătească o falsă răscumpărare. Iar slujba de Crăciun perit vechi de la miezul nopții a fost oficiată doar pentru Vladimir Putin într-o catedrală din Moscova. Oana Andoni vă prezintă știrile Pro TV. Bună seara și bun găsit la știri. O familie din Brașov este în doliu după ce un copilaș de 3 ani și-a pierdut viața. Surse medicale spun că avea gripă, dar și alte complicații apărute în urma unei infecții cu o bacterie. Între timp, în tot mai multe spitale se iau măsuri de urgență. Gripa este o boală care poate fi fatală, atrag atenția doctorii. Cele mai expuse sunt persoanele cu imunitatea scăzută din cauza altor afecțiuni. Copilul a ajuns la spitalul de pediatrie din Brașov pe 2 ianuarie. Era în stare gravă. Două zile mai târziu s-a stins. Conform unor surse medicale, testul rapid de gripă a ieșit pozitiv, dar ar fi avut și o infecție bacteriană în sânge. Doar necropsia va arăta cauza exactă a decesului. Deocamdată este deschisă o anchetă penală, după ce părinții au făcut o plângere la poliție. Din cauza numărului mare de pacienți cu gripă și alte infecții respiratorii, unitățile sanitare sunt în alertă. Doctorii le recomandă părinților să fie atenți la simptomele celor mici și să nu lase ca situația să se agraveze, mai ales dacă au sub un an. La urgențe, da, trebuie să vină copiii care au trei lucruri importante. Deshidratare, adică ies mai multe lichide decât intră în ei. Desaturare, adică sunt vineți la buze, la limbă, la față. Și cei care se simte extrem de rău. Pentru celelalte situații, un ajutor extrem de important poate veni de la doctorul de familie. Acesta are uriașa calitate că știe istoria familiei respective. Și știe că acel copil, când face febră foarte mare, ar putea să facă convulsii febrile. Medicul de urgență, oricât ar fi el de bine pregătit și oricâte aparate ar avea în spate, nu cunoaște lucrul cel mai important. Eventuale puncte de fragilitate ale acelei familii sau ale celui copil. În fiecare zi, în unitățile sanitare, sunt instituite noi măsuri de prevenție. La Spitalul de Boli Infecțioase din Iași au fost interzise vizitele. Aproape o treime din pacienții adulți se află sub tratament și îngrijire pentru gripă. În rândul celor mici, din cei 22 de pacienți, 13 au fost deja confirmați cu virusul gripal, iar 3 dintre ei au dezvoltat complicații precum pneumonia. Cei mai mulți dintre bolnavii internați nu sunt vaccinați antigripal. Vaccinul tetravalent, disponibil și în România, gratuit pentru persoanele cu risc mare de îmbolnăvire, protejează împotriva a 4 tulpini de virus gripal și se administrează astfel. Adulții primesc o doză de 0,5 ml, copiii de la 6 luni și adolescenții la fel. Atenție însă, dacă cel mic are între 6 luni și 9 ani și nu a mai primit vaccinul gripal, trebuie să facă două doze, la interval de cel puțin 4 săptămâni. Administrarea serului femeilor însărcinate protejează bebelușul până la vârsta de 6 luni. Conform autorităților, până acum, mai puțin de 1,5 milioane de persoane din categoriile cu risc mare de îmbolnăvire au făcut serul gripal. Incidentul uitor în județul Buzău, un tânăr de 22 de ani fără permis, a condus o mașină cu numere de matriculare false, a făcut plinul într-o benzinărie fără să plătească și, în timp ce gonea cu poliția pe urme, a accidentat un pieton, după care s-a oprit într-un gard. Autospeciala care încerca să-l ajungă s-a izbit de un cap de pod și a ricoșat într-un stâlp, iar agentul a fost rănit. Deși a luat-o la fugă prin curțile oamenilor din zonă, șoferul de ocazie a fost prins. La controlul antidrog a ieșit pozitiv la cannabis. Tânărul a fost arestat. Tânărul a tras mașina la pompă, într-o benzinărie aflată la ieșire din Râmnicu Sărat, puțin după ora 9 seara. În imaginile surprinse de camerele de supraveghere, pare calm. Coboară din autoturism, face plinul de 430 de lei, apoi își ia puțin răgaz să spele și parbrizul. După aproximativ o jumătate de minut, pune spălătorul la loc, se urcă în mașină și pleacă. O angajată a apucat să iasă după el, dar nu a avut și timp să îl oprească. A anunțat în schimb poliția, care a pornit cu mai multe echipaje în urmărirea șoferului. Tânărul a reușit să scape de un filtru, dar după ce a trecut de-al doilea, o mașină de poliție s-a luat după el. Câțiva kilometri mai departe, într-o curbă, șoferul a scăpat autoturismul de sub control. A accidentat grav un bărbat de 46 de ani, care era pe marginea drumului, după care s-a izbit de un gard. Eram în casă și am auzit o bubuitură și am ieșit. O striga unul după salvare, după zmut.
Mașina de poliție care era pe urmele lui a încercat să evite impactul, dar a lovit un cap de pod și a fost proiectată într-un stâlp. Agentul care conducea, în vârstă de 47 de ani, a fost rănit. Am înțeles că poliția ar fi fugărit cu o altă mașină, pe niște băieți. Tânărul de la volan și amicul care îl însoțea au fugit prin curțile localnicilor, dar șoferul a fost prins. Nu deținea permis de conducere, mai mult decât atât, autoturismul era radiat, fusese matriculat în Germania, în prezent având aplicate numere false. De ce nu ai opinii, tânărul de 22 de ani consumase cannabis. Îți pare rău pentru ce ai făcut? Da? Da. Pasagerul fugar a fost găsit după câteva ore, acasă. De ce ai fugit aseară? Eram paritat la acela. Șoferul a mai fost cercetat penal pentru furt în țară, dar a luat și în Germania câteva amenzi. Acum este anchetat pentru 6 infracțiuni. Prietenul său este cercetat și el pentru 2 infracțiuni. Pietonul lovit, un șofer care astăzi ar fi trebuit să-și serbeze ziua de naștere, este în stare gravă. Medicii au fost nevoiți să-i amputeze un picior de la gambă. Continuăm cu o poveste scandaloasă petrecută în București. 2 bărbați de 35 de ani au fost încătușați după ce unul dintre ei și-a înscenat răpirea ca să-și oblige mama să-i dea 1.500 de euro. Biata femeie a primit și o înregistrare video în care fiul ei apărea legat de presupusul răpitor. Speriată a sunat la 112. Toată poliția sectorului 5 plus agenți de la operațiuni speciale au intrat în alertă. Individul care a pus în scenă falsa răpire și și-a speriat mama avea o datorie la proprietarul locuinței unde stătea cu chirie. Se împrumutase de la acesta de 2000 de lei, după ce l-ar fi mințit că i-ar fi murit tatăl și nu are cu ce să îl înmormânteze. Doar că a băut toți banii de revelion cu prietenii și apoi, ca să nu rămână pe străzi, s-a gândit să își oblige mama să-i plătească datoriile. Știa că femeia tocmai încasase pensia. Unul dintre prietenii săi s-a făcut că îl sechestrează. L-am împrumutat. Nu vreau altceva. N-am nicio treabă. Bani și restul... Ce bani, domne? Ce... Câți bani? Scrie un mesaj. Citește mesaje, vezi că ai și numărul de cont. Aștept 10 minute. Mama lui a sesizat polițiștii și le-a pus acestora la îndemână toate informațiile pe care le are. Cazul a fost preluat de Serviciul de Investigații Criminale Sector 5 și au fost alocate resurse importante pentru a preveni o eventuală tragedie. Cazul a fost preluat și documentat ca și când ar fi fost un caz real. Când a văzut că nu primește banii, fiul risipitor a intrat la bănuieli, iar în momentul în care polițiștii se pregăteau să-i spargă ușa, a sunat chiar el la 112 ca să anunțe că a scăpat. Luat la întrebări, s-a dat de gol. A fost reținut, la fel și complicele său. Judecătorii vor decide dacă îi trimit sau nu după gratii. Dacă vor fi găsiți vinovați, riscă până la 7 ani de închisoare pentru șantaj. După ce a avut o slujbă de Crăciun numai pentru el, Vladimir Putin a mulțumit Bisericii Ortodoxe Ruse că sprijină așa numita operațiune specială din Ucraina. Pe de altă parte, chiar dacă același Putin a anunțat un armistițiu de Crăciun, atacurile forțelor ruse au continuat în cel puțin 6 regiuni ucrainene. La rândul său, Ucraina a primit echivalentul la peste 32 de miliarde de dolari ca ajutor și împrumuturi din străinătate după invazia rusă. Circa 40% din această sumă a venit din Statele Unite, a precizat Banca Centrală Ucraineană. O slujbă de ajunul Crăciunului numai pentru Vladimir Putin a fost oficiată într-o catedrală din Moscova. Iar presa de stat amintește că a fost pentru prima dată în ultimii 5 ani când Putin a sărbătorit Crăciunul Ortodox Perit Vechi în capitală și nu la biserici sau mănăstiri din zonă. La rândul lor, ucrainenii care urmează tradiția ritului vechi sărbătoresc nașterea Domnului pentru prima dată de la începutul invaziei ruse. În localitatea din prima linie, Costiantinivka, din regiunea Donețk, 10 de credincioși au participat la slujba de ajun, ținută în subsolul unei biserici, baricadată cu saci de nisip. O amară sărbătoare și pentru locuitorii din Bucea, orașul de lângă Kiev, lovit cu înverșunare și ruinat la începutul războiului. Stosovno Putin, tilki liha, tilki gore, ni, ja ne vichuva seba bespatsi. Ja думаю, що доки ця людина ходить по цій землі, то багато хто не відчуває себе.
Fumul după noi bombardamente se ridică în această dimineață deasupra Bahmutului, în Donețk. Armistițiul unilateral promis de Vladimir Putin de Crăciun a fost doar propagandă. Nu doar la Bahmut au căzut proiectile. Mai multe așezări ucrainene au fost bombardate de pe pozițiile rusești, în est, în regiunile Donețk și Luhansk, dar și în sud, la Herson. Guvernatorul din Luhansk anunță că doar în primele 3 ore ale așa zisului armistițiu au fost lansate 14 rachete rusești. Când aceasta bleastă se încheie? Предлагали мне переговоры. Почему отказались? У меня дети, внуки. Я один остался здесь в Артемовске. Города нету. Нету города. Ты снимаешь или ты выключил? Ты снимаешь? Luptele au continuat la nivel de rutină în Ucraina, pe parcursul perioadei de Crăciun ortodox, afirmă cea mai recentă evaluare a situației de pe fronturile din Ucraina, făcută de Ministerul Britanic al Apărării. І сьогодні ж оголошено про новий, дуже потужний пакет американської оборонної підтримки для нашої держави. Вперше ми отримаємо броньовані машини Bradley. Це саме те, що треба, нові гармати і снаряди, зокрема високоточні, нові ракети, нові дрони. Це вчасно і сильно. Я дякую пану канцлеру Шольцу за рішення надати Україні систему ППО Patriot. Разом з блискучими німецькими Ariste, Патріоти зроблять українське і європейське небо відчутно безпечніше. Pe de altă parte, Kievul susține că Moscova se pregătește să ordone mobilizarea a încă 500.000 de recruți luna aceasta, după cei 300.000 înrolați în octombrie. Potrivit adjunctului șefului informațiilor militare ucrainene, acești noi recruți ar putea fi aruncați în luptă în noile ofensive majore pe care le plănuiește Rusia primăvara aceasta, probabil în est și în sud. Un medicament experimental pentru Alzheimer pare să încetinească declinul funcțiilor cognitive și chiar pierderea memoriei. Unde a fost aprobat și câți pacienți au participat la teste, aflați în câteva momente. Ultimele zile de vacanță au venit cu o mare sărbătoare. La Băile Felix, turiștii s-au prins în horă în bazinele de afară și au sărbat pe cei care poartă numele Sfântului Ioan Botezătorul. În mărginimea Sibiului, Ioni și Ioanele au fost botezați în râu conform tradiției. Soarele blând i-a făcut pe turiști să stea și mai mult în bazinele exterioare de la Băile Felix. Sărbătoriții au fost poftiți în mijloc, iar ceilalți s-au prins în horă, în jurul lor. Super horă, super amici, super prieteni aici la Felix. Cei care nu au mai avut loc în apă au dansat pe margine. Pe cine sărbătoriți? Și noi. Pe mine mă sărbătoresc. Sunt ultimele zile ale acestei vacanțe. Fiecare au căutat să vină să sărbătorească. La Tălmăcel, în județul Sibiu, Ioni și Ioanele sunt botezați de mai bine de 100 de ani în apele râului care traversează satul. Flăcăii își gătesc boii și caii, îmbracă straile de sărbătoare, apoi pornesc împreună cu fetele într-un alai colorat pe ulițele satului. Toată suflarea este colindată, apoi toți coboară spre râu, unde urmează botezul celor care poartă numele Sfântului. Apa puțin călduță, spre deosebire de alți ani. În niciun an nu am răcit când a fost botezată în apă. După botez, toată lumea se pune pe jucat. Și culoare și veselie și e voie bună. Udatul Ionilor încheie sărbătorile de iarnă în mărginimea Sibiului. Doar 10% dintre locuitorii din sat mai poartă numele Sfântului Ioan. În delta Dunării, la Jurilovca, lipovenii au sărbătorit astăzi Crăciunul. Imediat după slujba de la biserică, au fost întinse mese generoase, mai ales că în zonă au fost și mulți oaspeți. Crăciun fericit! Mulțumesc la fel! Servim turiștii și cu delicioasele chiftănuțe din pește. Aici avem o plăcintă dobrogeană. Este ziua soțului meu, este în Ion și sărbătorim perivechi. Câteva sute de turiști au venit în aceste zile la Jurilovca, deși în zonă sezonul de vacanțe începe abia spre vară.
Astăzi a nins iar în unele locuri din țară și chiar s-a depus un strat de zăpadă spre bucuria și uimirea turiștilor aflați la munte. Nerăbdător, oamenii au vrut să o testeze. În stațiunea Rânca, cei mici s-au dat cu sania la final de vacanță. Cei ajunși în Poiana Brașov au fost și mai norocoși. Deși sezonul de schi nu a fost deschis încă, iubitorii sporturilor de iarnă au putut face câteva ture pe o pârtie pentru începători. În ciuda faptului că nu este o iarnă autentică, cele mai multe camere din stațiunea montană au fost rezervate. Preparatele de tip fast food rămân favoritele românilor, indiferent de oră sau de ziua din săptămână. Potrivit celor care se ocupă de livrări, cheeseburgerul, shawarma, kebabul și pizza sunt cele mai apreciate. Noutatea vine dinspre deserturi. Anul trecut, comenzile de preparate dulce au crescut cu 40%. 2022 a fost anul cheeseburgerului, care a detronat burgerul în topul preferințelor, potrivit unei mari platforme de livrări. În comenzi au apărut des și sosul de usturoi, shawarma, kebabul, noodles, cartofii prăjiți și sosul nachos. 2032. Da, da, bine. Daniel livrează mâncare în Brașov de 4 ani. Are zilnic în jur de 20 de comenzi. Pe cele mai multe le ridică din restaurantele cu produse care se prepară rapid. Sunt mulți care comandă de la muncă, în principal. Sunt comenzi și seara, când oamenii ajung acasă. Managerul acestei bucătării din Brașov, unde se gătește pentru mai multe restaurante online, confirmă că preparatele fast food sunt cele mai cerute. Mai exact, burger și shawarma. Clienții doresc un timp de preparare foarte scurt și un preț un pic mai mic. Românii comandă în medie cam de 80 de lei. În schimb, comenzile care conțin produse de fast food sunt un pic mai ieftine. Deși aceste mâncăruri au reputația că ar dăuna sănătății, bucătarii susțin că acum sunt folosite și altfel de ingrediente. Aceasta este o variantă de burger sănătos, adică practic maioneza care e făcută tot de noi, de la zero, cu usturoi confiat și trufe. Aici avem un salată, un baby spanac. Și în restaurantele cu prezență fizică, înghesuiala e tot la fast food. În acest local din Iași, shawarma e regina. Cea mai căutată este cea la farfurie, denumită gyros la farfurie. Este preferată de clienți. În general, îmi place să mănânc la fast food-uri. Am luat niște fish and chips. 2022 a fost și anul desertului. Comenzile au crescut cu 42% față de anul anterior, arată același studiu. Oamenii au comandat deserturi pe tot parcursul zilei, în special dimineața, când și-au luat clătite sau chec cu banane. Spre seară, cei mai căutați au fost papanașii cu dulceață și smântână. Pe timpul nopții, cea mai căutată mâncare a fost shawarma cu pui. O singură platformă de livrare a vândut 13.000 de porții între orele 22 și 2. Nici nu s-a sfârșit bine goana după cadourile de sărbători, că magazinele sunt din nou pline. A început sezonul de reduceri. Inspectorii de la Protecția Consumatorilor ne sfătuiesc însă să verificăm prețurile în mai multe locuri pentru a fi siguri că obținem cea mai bună ofertă. Atenție mare și la tentațiile online. Cele mai multe dintre centrele comerciale au vitrinele pline cu etichete țipătoare, care anunță reduceri. În fața avalanșei de reclame, puțini rezistă. Drept dovadă, coșurile de cumpărături s-au umplut rapid. Plus de pantaloni. Mai este? De la cât la cât? De la 150 la 100. Economisiți bănuți, bănuiesc. Da, putem lua altceva cu ei. Mi-am luat niște pantaloni de training care erau vreo 100 de lei și am luat la vreo 50 de lei. Și iarna, și vara, cum mă apucăm și noi. Și găsiți lucruri interesante? Da, da. 40% a fost acum reducere. Cu toate că ofertele sunt tentante, comisarii pentru protecția consumatorului ne recomandă să nu ne lăsăm duși de val. Potrivit legii, atunci când anunță oferte, comercianții trebuie să afișeze atât prețul vechi, cât și pe cel nou, care trebuie să fie cel mai scăzut din ultima lună. În realitate, nu peste tot este așa. Nu de puține ori, după ce au realizat achiziția, au depistat prețuri mult mai bune la alți operatori economici, fără ca nici măcar acestea să fi fost reduse. Recomandăm, în primul rând, contactarea operatorului economic pentru lămurirea situației, iar în cazul în care răspunsul este nemulțumitor, să depună pe pagina autorității noastre o sesizare. Atenție și la comenzile pe care le faceți pe internet. Și asta pentru că, în această perioadă, apar tot felul de site-uri înșelătoare, care vă pot lăsa fără bani în cont. Cele mai multe companii fantomă nu au datele trecute pe site, datele de identificare, tocmai pentru a nu fi
urmărite. Multe dintre ele sunt clonate, sunt foarte bine simulate și seamănă extraordinar de mult cu site-urile adevărate. Dacă un anumit site vă ridică suspiciuni, îl puteți raporta la poliție sau la Directoratul Național de Securitate Cibernetică. Cum nicio victimă nu este abandonată, nici Rio, un bișon maltez, nu a fost lăsat în urmă de pompieri. Cățelul a rămas captiv într-un apartament care luase foc din Constanța. Salvatorii l-au găsit inconștient în dormitor după ce l-au căutat prin toată casa. L-au scos la aer și au început să-i facă masaj cardiac. I-au pus și o mască de oxigen, iar în cele din urmă, patrupedul și-a revenit. Stăpânul său s-a intoxicat și el cu fum, dar nu a avut alte probleme. Acum, amândoi sunt eferi. Incendiul izbucnit în bucătăria locuinței a distrus, în schimb, toată casa. Considerată în urmă cu un secol perla României, cu numeroase distincții primite la Viena, Berlin și Paris, stațiunea Borsec este acum o destinație a contrastelor. Aproape jumătate dintre vilele, cândva impozante, sunt acum ruine. Și chiar dacă autoritățile au încercat supraimpozitarea, puțini proprietari au investit și au transformat clădirile în spații de cazare cochete. Recent, Borsec și-a reprimit statutul de stațiune balneoclimaterică printr-o hotărâre de guvern, iar asta ar putea încuraja investitorii. Din regina apelor minerale, așa cum a fost denumit Borsecul de Franz Josef, împăratul Austriei, nu a mai rămas mare lucru. Suntem în inima stațiunii, iar tabloul este dezolant. Nici urmă de turiști și nu e de mirare. Clădirile stau să cadă, iar acolo unde proprietarii au încercat să le repare, șantierul pare abandonat. Din cele 140 de vile cu arhitectură impresionantă, în care erau primiți necontenit oaspeți în trecut, nu au mai rămas în picioare nici jumătate. Priviți cum arată fosta bază balneară. În spatele meu se află pavilionul central, care a fost construit în 1952 și a funcționat timp de 55 de ani. N-a rămas decât fundația de piatră. Deocamdată nu știm care va fi soarta. De-a lungul timpului, mai mulți oameni de afaceri au cumpărat clădiri și teren în Borsec, cu intenția de a dezvolta zona, dar puțin și-au dus la îndeplinire planul. Acest israelian a răzbit totuși și printre nenumăratele ruine a ridicat de la zero o pensiune. E un loc care îți dorești să trăiești, dorești să respiri, îți dorești să ai o viață. Și așa s-a născut această clădire care este deja... Este cea mai mare pensiune din Borsec. Autorităților, în schimb, le-a luat 12 ani să ridice un centru de tratament cu spa modern. Speră să atragă 1000 de turiști vara și alte câteva sute iarna. Dar nu este clar cum o să facă asta, în condițiile în care, în afară de plimbări și cele trei pârtii de schi deschise când este zăpadă, e greu să găsești ceva de făcut în Borsec. Construcția a început în anul 2011. Și, din păcate, în anul 2012 deja și s-au sistat din lipsa fondurilor, fiindcă n-au mai fost finanțate de următorii guverne. Cei care doresc să câteva momente de izolare se pot retrage pentru meditație, pentru saună, baie de abur. Centrul are aproape 3.000 de metri pătrați și a costat 9 milioane de euro. Bani de la Ministerul Dezvoltării, Ministerul Turismului, dar și din bugetul local. Cel mai important târg de tehnologie din lume, CES 2023, continuă să-și uimească vizitatorii. Roboții prietenoși, dispozitivele medicale, dar și variantele inteligente pentru economisirea energiei electrice sunt doar câteva dintre inovațiile cu care încântă publicul. Printre vedetele zilei s-a numărat cățelul cu circuite, Doggy. Este o jucărie interactivă care costă între 70 și 100 de dolari, în funcție de dotările pe care le dorește clientul. Copiii pot învăța programare cu ajutorul lui. Așa reacționează el atunci când este atins de o ființă umană. Poate face diferența dintre obiectele pe care le atinge și persoanele care le ating pe el. Are un senzor și aici, în vârful capului, dar și pe nas și la fel și în părțile laterale ale corpului. Și se bucură de fiecare dată când te joci cu el. În centrul atenției sunt și dispozitivele medicale care pot fi folosite acasă. Acesta este un dispozitiv care ar trebui să mă ajute să scap de alergii, inclusiv de alergia la ambrozie. În curând va putea fi folosit de pacienți aici, în Statele Unite ale Americii, și costă doar 70 de dolari. Funcționează precum un mic purificator de aer. Există soluții și pentru sportivi. Acest compresor pentru recuperare musculară este folosit și de atleta Gabby Thomas, care anul trecut a câștigat medalia de bronz la Jocurile Olimpice din Tokyo. Ea a explicat echipei știrilor Pro TV cum funcționează.
will turn on. And it really heats up really fast. Oh, yeah. Can I use it for my hands also? It might not be tight, but you should be able to feel it compressing right now. Mm-hmm. And this is on the most basic level. This is the first level right now, so it's not going to be too tight for you, but I don't want it to be. Tot la CES a fost prezentată și o variantă utilă în procesul de reducere a consumului de energie electrică. Acestea sunt generatoare care pot fi alimentate cu ajutorul panourilor solare. Funcționează cu orice fel de panou solar. Acesta, de exemplu, are o putere de 250 W, iar cel mai mare de aici o putere de 1 kW. Îl pot folosi pentru a-mi alimenta frigiderul sau orice alte electrocasnice din casă. Iar acum, de exemplu, îmi încarc telefonul cu ajutorul acestui generator, care astăzi a fost încărcat în deșertul din Nevada. Cele mai noi informații de la CES pot fi urmărite și pe site-ul nostru, știrileprotv.ro. Autoritățile sanitare din Statele Unite au autorizat un nou medicament pentru Alzheimer menit să reducă declinul cognitiv la pacienții care suferă de această boală. Reprezintă un progres important în lupta noastră pentru a trata eficient boala Alzheimer, care afectează aproximativ 6,5 milioane de americani, afirmă comunicatul Autorității pentru Reglementare. Agenția Americană pentru Reglementare a aprobat Leqembi, unul dintre primele medicamente experimentale pentru Alzheimer, care pare să încetinească declinul funcțiilor cognitive și pierderea memoriei pentru pacienții care nu au ajuns într-un stadiu avansat al bolii. There's no reversal of disease. This is not a cure, but a person's decline slows. Compania care a făcut medicamentul susține că testele clinice desfășurate timp de 18 luni au arătat încetinirea ratei declinului cognitiv cu 27% la cei incluși în studiu. 1800 de oameni au participat, unii primind medicamentul, alții placebo. Apoi pacienții au fost testați pentru verificarea memoriei, orientării și în privința modului în care au reușit să rezolve probleme de inteligență. Noul medicament ar putea fi un ajutor nesperat pentru bolnavii de Alzheimer cu mari pierderi de memorie. I'll look at my phone and read the names and a lot of them don't mean anything to me. Noul medicament pare mai promițător decât celelalte tratamente împotriva demenței, care sunt disponibile în lume. Există însă și riscul unor efecte secundare care pot fi periculoase, inflamarea creierului sau risc de hemoragie cerebrală. We do know that lecanemab has a low rate of causing macrohemorrhage, not necessarily fatal, but a low rate, less than 1%. În Statele Unite, tratamentul ar urma să coste $26,500 pe an. I will prescribe this drug in the right person, at the right dose, and in a very carefully monitored way. După Aduhelm, acesta este al doilea tratament pentru Alzheimer care primește undă verde de la Autoritatea Americană de Reglementare în mai puțin de 2 ani. Un nou studiu pe baza datelor strânse de sateliți arată că ghețarii se vor topi în ritm alarmant în următorii 80 de ani din cauza schimbărilor climatice. Pe planetă sunt cam 215.000 de ghețari, iar jumătate dintre ei ar putea să dispară până în anul 2100. Asta chiar dacă temperatura medie globală va crește cu doar 1,5 grade Celsius, așa cum este cel mai ambițios obiectiv asumat prin reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră. Vestul Canadei și Statelor Unite, Europa Centrală și Noua Zeelandă vor pierde aproape toți ghețarii care există acolo.